avem acel program regional, așa să spunem, al Consiliului Județean privind alimentarea și canalizarea apelor în municipiul Focșani. Lucrarea aproape este spre finalizare. Valoarea proiectului, după cum știți și dumneavoastră, s-a ridicat la o sumă de 55.216.491 de lei. În ce a constat această reabilitare? În primul lot, în municipiu, s-a reabilitat 4 km de rețea alimentare cu apă existentă și extinderea cu 5.800-900 de metri liniar. Să extind cu 8,2 rețeaua de canalizare existentă, am să vă dau toate datele astea. S-au realizat stații de pompare a apelor uzate către stația de epurare. S-a reabilitat conducta de evacuare din emisar la stația de epurare. Lotul 2 și 3. S-au reabilitat 11.137 metri lineari de rețea din alimentarea cu apă existentă și s-a extins sistemul actual cu 9.650. S-au mai reabilitat 9.586 de metri lineari din rețeaua de canalizare existentă și s-a mai extins cu 9.800 de metri lineari sistemul de canalizare actual. Vă spun aceste lucruri datorită faptului că lucrarea de acum este spre finalizare. Și europene, avem post mediu AXA 3, reabilitarea sistemului de termoficare urbană la nivelul municipiului Focșani, perioada 2009-2028, în scopul conformării la legislația de mediu și creșterea eficienței energetice. Astăzi dimineața am fost în sud, cred că mai sunt două sau trei alei și străduțe pe care n-am intervenit. Restul s-a intervenit peste tot. Urmează acum să definitivăm lucrurile. Sunt anumite zone unde, într-adevăr, au fost introduse conducte, au fost făcute probele de presiune, mai au câteva izolări de coturi și urmează să acoperim, pentru că vin celelalte proiecte de nord. Vega va trebui să înceapă lucrările de drumuri, de alei, sistematizare verticală, spații verzi, supraveghere electronică. Deci ăștia vor trebui să vină după ei. Cert este că toate aceste lucrări au fost atacate la ora aceasta. Este adevărat că avem mari probleme și cu timpul ăsta, că plouă și ne termină toate treburile astea. Din punctul meu de vedere, această lucrare este în grafic și zic că desfășoară bine această lucrare. Și centrala termică se apropie de punere în funcțiune. Cred că peste o lună, două, să începem să facem probele, pentru că lucrarea s-a cam terminat. Avem după aceea axa 3, tot popor, măsura 3-4, reabilitare și modernizare, dotări, școala Ștefan cel Mare. Ceea ce doresc, odată cu deschiderea anului școlar, să putem pune la dispoziția cadrelor didactice și copiilor un local nou, nouț, inclusiv curte, terenuri de joacă, sală de sport, sală de spectacole, sală de clasă. Constructorul a cam în proporție de 95% a finalizat lucrările la această investiție.